Atenție, crypto holder și entuziaști. Bitcoin scade. Piața scade de altfel, nu? S-ar putea ca pe locuri acest blockchain, Tehnologia de la baza crypto se numește blockchain. Da, blockchain. Sună și ca o vomă când o zici așa, blockchain. Acest blockchain devine o iluzie și parcă e tot mai lent. Cel mai probabil o să rămânem fără curent în curând. De ce credeți că o să rămânem fără curent? Pentru că l-a furat tot Moses. Știți voi care? Ăla care a zis că trăim în bula asta, cripto. Care ne-a spus exact cum sunt criptomonedele. Și desigur că dacă ești la început de drum și aterizezi din greșeală pe clipul ăla, dar nu am nimic cu individul, by the way, ci cu informația în sine. Țin să menționez lucrul ăsta. Dar dacă ești nou, habar nu ai cu ce să mănânc acest blockchain, da, ești la început de drum și aterizezi pe video-ul ăla, o să ai parte de o revelație. O să-ți dai seama cât de iluminată informația aia și o să zici, mă, într-adevăr, acest Web 3.0, acest blockchain, e de tot rahaturi, da? E de ajuns Web 2.0, da? Dar nu știu dacă Web 2.0 era de ajuns. De ce, Doamne iartă, o mai apărut Web 2.0, nu? La bună oară, de ce o mai apărut Web 1.0 în 90, nu? Și acum, de ce mai trebuia să apară și Web 3.0? Stați liniștiți că nu o să vă repez din timp o oră și jumătate să aduc argumente contra, pentru că ar fi o duzină. Putem să aducem de altfel foarte multe, dar nu asta este ideea. Ceea ce puțin ne deranjează și cu siguranță o să aibă multe replici, lucrul ăsta e bine și nu e bine pentru că ajută adopția, da, și o să ofere oamenilor o altă perspectivă, părerile astea care o să vină contra lui Mr. Moses și nu ajută pentru că îi dă reaching, câștigă puțin în popularitate pentru că, na, îl băgăm în seamă. Însă problema apare atunci când cineva e nou și beneficiază de informația aia și o să zic că, bă, într-adevăr, acest Web 3.0 e o nebunie, bă, minerii ăștia îs chiar retardați la propriu. Serios, adică consumă foarte multă energie. Se duce planeta de râpă, mă. Care să sugă electricitate ieftină. Impactul acestei criptodemențe asupra lumii reale nu e deloc trivial. Astăzi, minatul de Bitcoin și de Ethereum, a doua cea mai mare criptomonedă, consumă aproape la fel de multă energie electrică ca țara Italia, un pic mai puțin decât țara Marea Britanie. Eu zic că minerii nu mai pot să facă nimic în punctul ăsta, pentru că tot curentul a fost furat de Moses. Știți foarte bine că dacă e cineva pornit pe Bitcoin, bună oară, pe spațiul ăsta cripto, că venea vorba de ETH și de Visa, cât de luminat e Visa, că procesează mult mai multe tranzacții decât BTC. Dar am uitat de Solana, hei, am uitat de Elrond, hei, care reprezintă viitorul, am uitat de toate alelalte proiecte din spațiu cripto. Nu, dar lasă că Visa îi reprezintă future, da? Web 2.0 e future. Hai, la groapa de gunoi cu Web 3.0, bine? Și atunci vine ăsta nou și zice, ok, da, cred că așa îi. Nu mai investesc în schemul ăsta. Cum am ajuns la astea mici, nu? Am ajuns la laptopul ăsta în care e comprimată atât de multă informație și scrise atât de multe coduri, am ajuns la telefonașul ăsta, nu, adică e clar că ne digitalizăm. Blockchain, da, este soluția, din foarte multe puncte de vedere. Acum nu o să-ți ajungă un clip de o oră ca să te informezi și nici n-ar trebui să faceți o opinie bazată pe un clip de o oră. Dacă vreți cu adevărat să cunoașteți tehnologia asta și să cunoașteți criptovalutele, aplicațiile astea care sunt construite pe blockchain, da? Puneți mâna, dragilor, și studiați și nu o să vă ajungă o oră. Puneți mâna și abonați-vă pe toate canalele posibile unde se vorbește despre blockchain și despre cripto. Citiți cât de mult puteți și aprofundați cât de mult se poate despre domeniul ăsta. Tehnologia asta încă este la început de drum și foarte neînțeleasă. Suntem la început de drum exact cum internetul a fost prin 90 la început, da? Știați că până în anul 2000, peste 90% din populația mapamondului credeau că internetul o să pice, adică ce, ziceau cei cu nebunia asta. În 1997 erau foarte puține milioane de utilizatori
în internet. Da, în 2007 am avut creșteri exponențiale, au fost deja câteva miliarde de oameni. Exact asta se întâmplă și acum cu blockchain și cu nebunia asta de Bitcoin. Nu ajunge să vă uitați la unele idei extremiste în defavoarea blockchain-ului și a spațiului ăsta, ci voi în parte să vă faceți research. Nu ți-ai făcut research-ul, bro? Pentru că tot ceea ce ține de tehnologia asta este în faza de dial-up. Adică acum, în anii următori, o să facă extrem de multe teste. O să construiască bridge-uri, adică poduri, între un ecosistem și alt ecosistem. Iar când va veni un proiect în piață, sau mai multe, cum am avut un Web 2.0, Google, Facebook, Amazon, etc., când va veni un proiect sau mai multe proiecte în Web 3.0 ca să facă o experiență foarte friendly, user friendly, în care eu, dacă intru, să mă bucur foarte mult de experiența aia și să încep să folosesc tehnologia fără să încerc să înțeleg protocolul din spate. Deci până nu se vor pune lucrurile astea cap la cap și pentru chestia asta e nevoie de timp, dacă nu vă informați, riscați să cădeți în partea aia la altă și să credeți că toată nebunia asta e o schemă Ponzi și că o să meargă în cap. Exact cum oamenii de prin 90 credeau că internetul o să pice, o să se evapore. Așa că nu am venit aici să arunc cu hate în dreapta și în stânga, ci pur și simplu să vă rog să vă informați. Da, stați pe lângă oameni de la care aveți ce învăța, abonați-vă pe canale unde se vorbește despre blockchain, despre criptovalute, despre NFT-uri, alte aplicații construite pe acest blockchain, da? Pentru că un singur clip nu e suficient ca să vă lămurească de niște lucruri. Și încercați să nu fiți reticenți la nou. Nu fiți reticenți la ce vine nou înspre voi. Nu spun să mă credeți nici pe mine, nici pe alții. Spun voi în parte să vă informați. Pentru că în felul ăsta, adică convingerea trebuie să fie la voi. Dacă pe voi o să vă convingă tehnologia asta, e de ajuns. Înțelegeți? Simplu. Vă salut cu mult respect. Ăsta a fost episodul de astăzi, unul puțin diferit. Până data viitoare, cu voi a fost Robert Grecu. Toate cele bune!